Rugăm pe fratele Bruce să ne explice dacă omul are liberă inițiativă în cadrul suveranității lui Dumnezeu. Și mă gândesc la două exemple. Cum se explică suveranitatea lui Dumnezeu în cadrul divorțului creștinilor sau în cadrul unui accident din culpă cauzator de moarte. Adică când un creștin face un accident și altcineva moare sau când moare? Când n-a respectat regulamentul și moare creștinul sau moare celălalt. E hotărârea lui Dumnezeu sau este culpa omului care n-a respectat. Și divorțul. Mulțumesc. It's a very good question. E o întrebare foarte bună. And a very difficult one. Și una dificilă. Yeah. The Westminster Confession, Mărturisirea Westminster 5:5, chapter 5, section 5. Deci, capitolul 5, secțiunea 5-a, din Mărturisirea Westminster. It's under the providence of God. Discută despre providența lui Dumnezeu. Makes a very interesting statement. Și face o afirmație foarte interesantă. Of why God leaves us in our sin when we are saved. De ce Dumnezeu încă ne mai lasă în păcat când măcar că suntem mântuiți? And it suggests that God leaves us in our sin to humble us. Și sugerează că Dumnezeu încă mai îngăduie păcatul în viața noastră ca să ne smerească. To make us realize the power of sin. Ca să facă să înțelegem puterea păcatului. That is only conquered by the greater power of Christ. Care este cucerită doar de puterea lui Hristos. In the end. În cele din urmă. But that means in this life. Dar asta înseamnă că în viața aceasta there are many manifestations of our sin as believers. Sunt multe manifestări ale păcatului în noi credincioși. That God permits. Pe care Dumnezeu le permite. Because could He not do it differently? Pentru că n-ar fi putut El să o facă altfel? Could He not have made it so that when we become Christians, n-ar fi putut El să facă că atunci când devenim creștini, we're made perfect. Să fim atunci făcuți desăvârșiți. We will be perfect in the end. Vom fi desăvârșiți în final. When we see Him, we will be like Him. Când îl vom vedea pe El, vom fi ca El. Why doesn't He do that when we become Christians? De ce nu face asta când devenim creștini? I think it has to do with God's purpose that includes sin. Cred că are de-a face cu scopul lui Dumnezeu care include păcatul. Otherwise He would get rid of it. Altfel ar fi scăpat de păcat complet. So sin, like any other evil in the world, deci păcatul ca orice alt rău din lume, serves ultimate purposes of God. Slujește scopurile ultime ale lui Dumnezeu. And those ultimate purposes are good. Și scopurile ultime pe care Dumnezeu le are pentru ai săi sunt bune. But listen carefully. Dar ascultați cu atenție. Even though the ultimate purposes are good, chiar dacă scopurile ultime sunt bune, that never turns the sin into a good itself. Asta nu transformă niciodată păcatul într-un bine. În el însuși nu transformă păcatul într-un lucru bun. What a big mistake we would make to think that. Ce greșeală enormă am face dacă am gândi în felul acesta. So we have to bear responsibility for our sin. Așa că noi trebuie să purtăm responsabilitatea pentru păcatele noastre. We cannot think because God uses it for good. Nu putem gândi din moment ce Dumnezeu a făcut ca păcatul acela să lucreze în bine, that it's actually okay that I did it. Înseamnă că este în regulă că l-am și făcut. So we must own responsibility for sin. Așa că noi trebuie să purtăm responsabilitate pentru păcatele noastre. Confess that sin before God. Să mărturisim păcatul acela înaintea lui Dumnezeu. Receive whatever discipline He has for us. Să primim disciplinarea pe care El o are pentru noi. And learn what we need to learn from it. Și să învățăm ceea ce e de învățat de la aceasta. While we also have this hope. În același timp avem această speranță.
that God has good purposes that will be served ultimately through it. Că prin aceste lucruri rele care se întâmplă, Dumnezeu în cele din urmă are scopuri bune. It's a very narrow road to walk. Este un drum foarte îngust pe care trebuie să umblăm. You could fall off a cliff on either side. Poți să cazi de o parte sau alta a acestui pis. On one side, denying the sovereignty of God, într-o parte ajungi să negi suveranitatea lui Dumnezeu. that He doesn't really have control over our sin. Spunând că de fapt El nu are niciun fel de control asupra păcatului nostru. Or falling off the other side, Sau să cazi de partea cealaltă, saying that we're not responsible for our sin. și să spui că noi nu suntem responsabili pentru păcatele noastre. And either of those is a huge mistake. Ambele poziții sunt greșeli groaznice. I probably should stop there.